Este adevărat că la binecuvântare de multe ori se vorbește despre copii și în special despre mame. Nici eu nu să vorbesc astăzi despre mame, nici despre tați, dar m-am bucurat că am auzit și eu ceva despre tați la binecuvântare. Mulțumesc tare mult, frate. Domnul să vă binecuvinteze. Și poate n-ar fi rău să mai avem poezii sau cântări, nu știu, cântări sunt despre tați. Eu n-am auzit încă. Dar n-ar fi rău poate și o cântare despre tați, că știm toți cum m-a iubit mama mea neîncetat și le știm toate, nu? Și nu e așa că noi tați zicem, dar ce noi nu iubim copii? Îi iubim. Nu în felul nostru, e adevărat, ceea ce poate să le dea mama, noi ca și tați, din păcate, nu reușim să le oferim. Reușim însă altceva să le oferim și pentru aceasta și eu sunt bucuros de toți acei tați care din toată inima vor să dăruiască copiilor ceea ce Domnul le-a pus ca și dar lor și să-i crească pe copii în frica de Domnul în primul rând. Amin? Dragii mei, astăzi, așa cum aminteam, nu o să vorbesc nici de tați, nici de mămici, nici de copii, ci de familia întreagă. O să vorbim astăzi și cu ajutorul Domnului încerc să încheiem această carte a lui Iacov, care am studiat-o în ultimul timp și aș vrea în ziua de astăzi să facem o recapitulare la fiecare carte și puțin să ne uităm peste ea încă o dată, apoi să putem defini cumva o temă centrală a fiecărui capitol, o idee centrală, uitându-ne desigur prin fiecare capitol câte puțin și în final să înțelegem că această carte a lui Iacov este o carte practică care ne ajută să putem înțelege mai bine care este voia lui Dumnezeu. Dragii mei, dacă vă aduceți aminte, tema aceasta sau cartea aceasta am început-o sub genericul acesta, în casa lui Dumnezeu este ca la El acasă. Rămâne această idee. De ce? Pentru că în casa lui Dumnezeu este diferit decât ceea ce am văzut noi sau suntem de multe ori obișnuiți, să zic așa, cred că este mai corect. De multe ori suntem obișnuiți ca în casa lui Dumnezeu să fie ceva ce ne imaginăm noi sau ne place nouă. Și am văzut, uitându-ne în cartea lui Iacov, că în casa lui Dumnezeu este un puțin diferit. De ce? Pentru că Dumnezeu are o altă perspectivă despre ceea ce vrea El cu noi decât avem noi și am vrea noi să vrea Dumnezeu de la noi. De aceea este normal ca în momentul când Dumnezeu se întâlnește cu noi și noi cu Dumnezeu, este normal ca să primim și noi altă perspectivă. Și nu mi-aș dori altceva decât după ce finalizăm această carte să primim ca și biserică, ca și persoane, să primim o altă perspectivă despre ceea ce vrea Dumnezeu de la noi. Să înțelegem realmente că în casa lui Dumnezeu este ca la El acasă, este diferit. Nu este ca la noi acasă, ci ca la El acasă. De aceea casa lui Dumnezeu este un loc sfânt. Nu este de mirare când Dumnezeu vine și ne spune prin cuvântul Său: păzește-ți piciorul când intri în casa Domnului, pentru că în casa Domnului este la El acasă și trebuie să ai grijă cum intri la El în casă, cum stai la El în casă. De ce nu mai putem să ne facem mofturile noastre în casa Lui, ci trebuie să facem voia Lui. Și este diferit între a ne face noi mofturile noastre în casa lui Dumnezeu și a face voia lui Dumnezeu în casa Lui. Nu-i așa? Haidem deci să ne uităm încă o dată la toate aceste 5 capitole din această carte și să realizăm că Dumnezeu vrea de la noi ceva deosebit. Ne vrea realmente cu gelozie pentru El. Ne dorește pentru El să rămânem pentru totdeauna ai Lui. Și toți să putem spune: Doamne, ajută-ne să rămânem ai Lui. Amin. Și așa cum ne rugam în timpul de părtășie, să trăim în dependență de Dumnezeu. Nu în independență. Este dorința noastră a fiecăruia din fire, dar voia lui Dumnezeu este să trăim în dependență de El. Capitolul 1 începe cu provocarea aceasta, dacă vă duceți aminte, o provocare care ne tulbură pe toți. Când treci prin încercări, bucură-te. Oricând scrie o scrisoare la cineva, îi scrie în primul rând ceva frumos, nu-i așa? Mă bucur, cum scriem acum, scriem e-mail-uri, adică scrisorile astea electronice. Dar și spui, mă bucur că ești bine și spui toate lucrurile bine și Iacov vine și spune: o, ce mă bucur să știu să-ți spun că atunci când treci prin încercări, bucură-te. Și
când citesc scrisoarea așa, zici, dar acum de ce trebuie să mă bucur și de asta? Este simplu, pentru că capitolul 1, în primul rând, încearcă să ne prezinte, prin provocarea cu care începe, o altă perspectivă, sau mai bine zis, o cu tot o altă perspectivă decât am avut-o sau avem noi de obicei despre Dumnezeu. Capitolul 1 ne șochează sau ne scutură cel mai tare când ne vorbește despre cum este Dumnezeul nostru. Ce vrea Dumnezeu de la noi? Încercarea ține sau este legată sau era legată de răbdare. De ce? Pentru că încercarea produce ceva în noi care trebuie să fie realizat în final în viețile noastre, și anume maturitatea aceasta despre care Dumnezeu și-o dorește la fiecare dintre noi, să creștem la o statură în care nu mai suntem copii sau oameni aceia care suntem purtați încoace și încolo de orice val și de orice învățătură. Ci Dumnezeu dorește de la noi să avem stabilitate. Și atunci, realitatea este că pe pământ Dumnezeu are singura soluție, m-au zis bine, singura soluție să ne poată maturiza încercarea. Este și un proverb în limba germană și spune așa, încerc să-l traduc, să potrivească cât se poate bine în română: când la măgărușii merge bine, se duce pe gheață. Și știți ce înseamnă un animal cu copite să ajungă pe gheață, nu? Se împrăștie tot. Și atunci Dumnezeu face cumva cu noi ca să se rupă gheața sub noi, să intrăm în încercare, să ne trezim la realitate și să strigăm: Doamne, ajută-mă! Nu-i așa? Și atunci încercarea este și normal că are un rol al ei. De aceea, perspectiva din care va trebui să ne uităm la Dumnezeu este perspectiva Lui. Iar dacă vine încercarea, în primul rând trebuie să înțelegem că încercarea lucrează în noi răbdarea. Iar răbdarea lucrează în continuare desăvârșirea noastră. În așa fel încât să nu ducem lipsă de nimic. Dar răbdarea trebuie să-și facă desăvârșită lucrarea ca să fiți desăvârșit, întregi și să nu duceți lipsă de nimic, spune Cuvântul lui Dumnezeu. Deci încercarea are un rol specific în viața noastră. Repet, nu este plăcută nouă. Niciodată nu mi-a plăcut să trec prin încercare. Și ori de câte ori trec pe acolo, nu-mi place. Și nu cred că găsiți sau vom găsi unul dintre noi sau printre noi unul care să se bucure de încercare. Dar dacă ne vom uita din perspectiva lui Dumnezeu, va apărea bucuria aceea care este o bucurie divină. Și anume, să înțeleg că Dumnezeu mă mai iubește, se îngrijește de mine și mă cerne puțin ca să pot să cresc mai mult. În continuare, Cuvântul lui Dumnezeu în același capitol vorbește din perspectiva lui Dumnezeu despre o altă perspectivă diferită de care o avem noi, este înțelepciunea. Înțelepciunea care vine de sus este o înțelepciune care este diferită de cea care o avem noi, oamenii. Este o înțelepciune care trebuie să existe în noi, în fiecare. Și Dumnezeu vine și spune: cine are nevoie de înțelepciune să o ceară. Și Dumnezeu o dă. Este important să înțelegem că Dumnezeu vrea să ne dea înțelepciunea. M-am întrebat de atâtea ori de ce nu avem înțelepciune sau de ce suntem lipsiți de a acționa înțelepțește sau a trăi după înțelepciunea lui Dumnezeu. Și unul dintre lucrurile care am realizat personal este că înțelepciunea care am cerut-o de la Dumnezeu, n-am cerut-o din perspectiva lui Dumnezeu, având acel principiu, o altă perspectivă. O perspectivă divină. Am cerut de fiecare dată înțelepciune ca să rezolv anumite lucruri, să pot să arăt și eu lumii că știu să fac ceva. 1. 2. Să pot să ies din încurcătura în care am ajuns și eu acum. Și să pot să nu mă fac de rușine într-o societate în care am fi înțelept e o valoare. Dar înțelepciunea care Dumnezeu și-o dorește de la noi este diferită. Înțelepciunea aceasta este legată de un context în care tu suferi, în care tu știi să rabzi, în care treci printr-un proces în așa fel încât să crești înaintea lui Dumnezeu. Și atunci înțelepciunea care vine de sus, înțelepciunea lui Dumnezeu, este mai mult decât a fi abil în a rezolva lucrurile. De aceea, Dumnezeu să ne ajute să avem o perspectivă cu totul alta și să cerem înțelepciunea care ne învață cum să rămânem în planul lui Dumnezeu. Cum să înțelegem planul lui Dumnezeu.
înțelepciunea aceasta este legată neapărat de planul lui Dumnezeu cu noi. În același capitol vorbește despre bogăție și despre deșertăciunea bogăției. Și despre bogat vine și spune că acesta este ca și iarba care răsare, când vine soarele, o pălește și se uscă. Și atunci bogăția noastră sau bogăția este trecătoare. Și înțelepciunea care ne ajută să ajungem la bogăție nu este înțelepciunea care și-o dorește Dumnezeu cu noi. Și dacă am ajuns la bogăție, să fim mulțumitori și să înțelegem cum să administrăm aceasta. Iar lucrurile importante care mai sunt în continuare, în comparație cu încercarea care venea la început prezentată, vine Apostolul Iacov și prezintă ispita. Ispita și încercarea care sunt surori vidrege, le-am numit eu, care seamănă una cu alta, dar sunt diferite. Pentru că încercarea are ca și scop creșterea noastră și maturitatea noastră spirituală, pe când ispita are ca și scop moartea noastră. De ce? Pentru că vine prin poftă. Și pofta aduce păcatul, păcatul aduce moartea și ne departă astfel de Dumnezeu. Ispita, deci, ne depărtează de Dumnezeu și Dumnezeu vine și spune: ferice de cine biruiește ispita. Iată, deci, că perspectiva din care stăm în prezența lui Dumnezeu sau văzând altfel lucrurile, este așa că treci prin încercare și este bine ca să poți să crești. Ai nevoie de înțelepciune, dar ca să înțelegi în primul rând planul lui Dumnezeu, este bine să ai bogății, dar nu să depinzi de ele. Și dacă ești ispitit de cel rău, luptă-te împotriva ispitei, biruiește pofta, stând în apropiere de Dumnezeu. În continuare vine cuvântul lui Dumnezeu și spune: nu uitați că tot ce este bun și desăvârșit vine de la Dumnezeu. Și cel mai bun lucru care l-am primit noi de la Dumnezeu este cuvântul Său, care ne este oglindă. Pentru cine? Pentru noi toți. Oglinda este să te vezi pe tine, nu să-l vezi pe altul. De aceea cuvântul acesta și cartea aceasta care o citim noi, Biblia, este menită ca să ne arate nouă cine suntem noi și să dorim să ne transformăm, să vedem din perspectiva lui Dumnezeu. Astfel, deci, o cu totul și cu tot altă perspectivă o primim prin cunoașterea cuvântului lui Dumnezeu. Uitându-mă în cuvânt, mă văd cine sunt. Îl văd pe Dumnezeu cine este. Văd frații și contextul din jur altfel. Și când vin în casa lui Dumnezeu, înțeleg că este la El acasă. Și îl întreb respectos: Doamne, astăzi la Tine acasă, cum ai vrea să fie? Nu e așa că așa trebuie să începem fiecare program? Doamne, suntem în casa Ta. Oare cum ai vrea Tu să fii astăzi de dimineață? Și să lăsăm să lucreze cu noi și noi. După ce ne-a prezentat Apostolul Iacov această o altă perspectivă, adică a gândi diferit de cum se gândește normal, Apostolul Iacov vine și ne spune: frații mei, trebuie să nu uitați că există ceva foarte important în viața creștinului, și anume credința. Dar totodată să nu uitați că există două feluri de credință. O credință care este adevărată, care este vie, și o credință care este moartă și care nu te ajută la nimica. Credința vie ține de Dumnezeu, de voia lui Dumnezeu, de împlinirea planului lui Dumnezeu, de a trăi în planul lui Dumnezeu. Iar credința moartă este legată de diavol sau de draci. Pentru că și dracii cred și se învioară, dar nu reușesc să facă voia lui Dumnezeu. De aceea, în momentul în care trăim în credința adevărată, cuvântul lui Dumnezeu vine și ne spune și începe capitolul 2 și vine și spune: fraților, trebuie să înțelegeți ceva și anume, credința Domnului Iisus Hristos trebuie ținută, dar cum? Necăutând la fața omului. Credința adevărată, când vine aplicată, trebuie aplicată în dreptarul învățăturii lui Dumnezeu. Trebuie aplicată totdeauna după principiul lui Dumnezeu. De aceea, dacă n-ai înțeles că în casa lui Dumnezeu, mai înainte, trebuie să gândești diferit. Când ajungi să crezi, trebuie să-ți dai seama că toți cred. Toți oamenii cred. Câte ceva. Numai clasificarea este simplă între credința adevărată și credința moartă. Credința lui Dumnezeu sau în Dumnezeu și credința moartă sau a dracului, a diavolului, a dracilor. Și atunci noi trebuie să realizăm că trebuie să alegem
să trăim în credința adevărată. Și ne vine și ne dă exemplele acestea, cum este un Avram care credința lui a fost o credință aplicată, necăutând la fața omului, necăutând la nimic, niciun folos al lui personal, ci căutând să fie și să intre în relație cu Dumnezeu. Apoi o prezintă pe Raaf care, străină fiind, a înțeles un lucru. Există un Dumnezeu adevărat. Iar națiunea în care trăiesc eu se închină la niște Dumnezei falși, iar Dumnezeul care este Dumnezeul adevărat, este Dumnezeul evreilor. Iar când Dumnezeul acesta vine, El împlinește planul Lui și nimeni nu poate să stea împotrivă. De aceea, spunea femeia aceasta, fac pact cu voi, cu acele iscoade, și vreau să fiu parte din acest popor. Și a rămas în istorie ca femeia care se întoarce la Dumnezeu. Frații mei, haidem să ne întoarcem și noi spre Dumnezeu și să înțelegem că după ce ni s-a schimbat mintea și am înțeles că Dumnezeu sau credința, Dumnezeu sau principiile lui Dumnezeu sunt diferite decât cele care le auzim toată ziua, trebuie să nu uităm mai apoi că a noastră credință să fie credința adevărată în Dumnezeu. Nu orice fel de credință. O credință care aduce rod, care aduce fapte vrednice de pocăința noastră. Iar faptele acestea sunt faptele care Hristos le-a pregătit pentru noi. Ajungând la capitolul 3. Capitolul 3 se concentrează foarte mult asupra vorbirii, vorbitorului și înțelepciunii. Începe cu o idee aceasta, frații mei, să nu fiți mulți învățători, că știți că vom primi o judecată mai aspră. Când ne gândim la învățători, și am vorbit și data trecută mai multe detalii despre aceasta, trebuie să înțelegem că învățătorul trebuie să învețe pe ceilalți ceea ce Dumnezeu vrea să fie în biserica lui. Acum eu vă întreb, dacă învățătorul nu s-a întâlnit mai înainte cu Dumnezeu, numărul 1. Dacă învățătorul acesta nu-L cunoaște pe Dumnezeu, dacă învățătorul acesta nu cunoaște Cuvântul lui Dumnezeu, principiile lui Dumnezeu, nu are credință adevărată, ce să povestească oamenilor despre Împărăția lui Dumnezeu? Cum să poată oamenilor să le vorbească despre această casa lui Dumnezeu, unde este în casa lui Dumnezeu altfel? Este ca la el acasă. Nu este obișnuit cum sunt în cele mai multe biserici. Frații mei, v-am adus cu altă ocazie, vorbeam că sunt multe religii. Am încercat să cercetez tot mai mult să vedem cam câte sunt. Sunt foarte multe. O nouă relatare care am citit-o de curând spunea cineva că sunt peste 20.000 de nuanțe de creștini. Frații mei, sunt cam multe, nu-i așa? Doar în America, să spun statisticile, că undeva la 2500 de nuanțe de creștini doar în America, în Statele Unite. Fără Canada și celelalte, restul Americii și America Latină. Și este greu să înțelegem care este adevărul și cum să ne concentrăm în jurul adevărului. Este foarte greu, nu-i așa? Dar învățătorul lui Dumnezeu, ca să poată să fie cel care este în dreptate sau în drept să învețe, acela trebuie să se fi întâlnit cu Dumnezeu. Și acel om trebuie să înțeleagă, trebuie să-și strunească gura sau limba. Pentru că toți greșim, spunea Apostolul Iacov, cu limba. Toți. Și totuși, cine biruiește acest mădular sau cine reușește să-l stăpânească, este acela care este biruitorul adevărat. Frații mei, a vorbi, a împărtăși Cuvântul lui Dumnezeu, nu este un lucru de apucat. Mă doare de atâtea ori când văd oameni care vin și îmi spun, și personal, și aici în biserică s-a întâmplat, frate, și eu vreau să predic. Am și eu ceva de spus. Mi s-a întâmplat nu odată că a venit un musafir la mine care nu i-am cunoscut. Și m-a abordat și mi-a spus, aș vrea să predic astăzi, am ceva să spun. Unii au ceva să spună, e adevărat. Mă doare însă de foarte mulți că atunci când vin aici la Amvon încep să vorbească tot felul de povești și de impresii care nu sunt din Cuvântul lui Dumnezeu, dar care încearcă să formeze o imagine despre Dumnezeu. Și de multe ori se cristalizează doar o religie anume, o dogmă anume, o formă de evlavie, încredințări și tot felul de lucruri.
Atâtea obiceiuri câte avem noi și câte se propagă de la învoane, este dureros. Nu-i așa? Și atunci ne mirăm că în casa lui Dumnezeu nu este ca la el acasă. Pentru că în casa lui Dumnezeu este o tradiție românească, germană sau X și X lucruri. Și în casa lui Dumnezeu nu este ce trebuie să fie. De ce? Pentru că, în primul rând, cei care trebuie să învețe sunt prea mulți. M-au zis bine. Prea mulți. Spunea o glumă germană că mai greu găsești o femeie de serviciu decât un vorbitor. Că-s prea mulți. Prea mulți care încearcă să refereze ceva și să spună despre ceva. Și despre Dumnezeu, nu-i așa? Că unul dintre lucrurile care ne place nouă, când suntem în biserică, să-i dăm voie la învon cuiva. Nu-i așa, mai ales la bărbați. Dacă l-ai lăsat la învon, deja l-ai integrat în biserică. De ce? Fără să înțelegem că vom da socoteală înaintea lui Dumnezeu, că vom primi o judecată mai aspră, spune, dacă suntem prea mulți. Pentru că vorbind prea mulți și ce nu trebuie, este normal să fie judecata lui Dumnezeu. Frații mei, aș vrea să nu vă înfric pe cei care predicați în biserică. Și cei care doriți să predicați, dar aveți o dorință sfântă. N-aș vrea asta să vă înfric. Și aș vrea să realizăm cu toții împreună că a învăța sau a predica nu este un lucru de apucat. Ci este, sau ține de o chemare a lui Dumnezeu. Și ține de adevărul care este în Scripturi. Și dacă nu este aceasta prezentată, nu sens să predicăm. De ce în final spune, frații mei, n-aveți cum să învățați despre Dumnezeu decât din nou călăuziți fiind de înțelepciune. Din nou principiul înțelepciunii. Și aici accentuează încă o dată mai tare ceea ce spuneam și aminteam. Înțelepciunea care vine de sus este diferită de înțelepciunea care este firească. Înțelepciunea aceasta firească vine de pe pământ, este pământească, este firească, este drăcească, spunea la un moment dat Apostolul Iacov. Înțelepciunea care vine de sus este diferită. Și să ne întrebăm, care înțelepciune ne călăuzește pe noi? Înțelepciune pământească, firească, drăcească sau înțelepciune care vine de sus? Căutând ceea ce face înțelepciunea să fie pașnică, să fie curată, să fie blândă, să fie ușor de înduplecat, plin de daruri de roade bune, fără părtinire, nefățarnică. Acestea trebuie să conțină înțelepciunea care vine de sus. Doamne, ajută-ne să avem înțelepciunea aceasta. Și înțelepciunea care vine de sus să domnească în biserica noastră. Amin? Pentru că avem nevoie de o înțelepciune care să ne călăuzească spre Dumnezeu. Frații mei, altfel nu ajungem la Dumnezeu. Cartea lui Iacov este o carte care ne provocă, care ne scutură, care caută să ne miște și să ne facă să înțelegem că a fi creștin este un lucru deosebit. Dar nu este o jucărie. Nu este un lucru de apucat. A fi creștin înseamnă a fi copilul lui Dumnezeu. Înseamnă a aparține lui Dumnezeu. Și în casa lui Dumnezeu trebuie să fie neapărat ca la el acasă. Atunci trebuie să fim în relație permanentă cu Dumnezeu. Neapărat trebuie să stăm în această relație. Doamne, ajută-ne! Capitolul 4 vine și spune, frații mei, este dorința lui Dumnezeu să avem o gândire diferită, să avem o concepție diferită decât ceilalți, să ne lăsăm mintea noastră transformată, să existe aceea metanoia în noi, este foarte bine. Și este necesar pentru noi. De asemenea, este necesar să avem o credință vie, nu una moartă. Și este necesar să împărtășim din Cuvântul lui Dumnezeu, să vestim adevărul lui Dumnezeu. Și este bine să fie oameni care vestesc Cuvântul lui Dumnezeu. Dar când mă uit între noi, spune Apostolul Iacov, în capitolul 4 și spune, mă uit între noi, în bisericile noastre, ce se întâmplă? Începe cu o întrebare și spune, de unde vin luptele și certurile între voi? De unde vin, frații mei? Răspunsul tot el îl dă. De unde vin? Din poftele voastre, care se luptă în mădularele voastre. Realitatea în bisericile noastre este altă decât ar trebui să fie în biserica lui Dumnezeu, nu-i așa? De ce? Pentru că poftele noastre pofta lucrează în trupurile noastre. Pofta după rău, pofta după înălțare, pofta după câte și câte alte lucruri. Legându-mă de predicatori. Dar ce numai Linus știe să predice? Nu e adevărat, nu numai Linus.
Nu toți știu să predice, nu toți trebuie să predice însă. Și atunci începe înălțarea. Mie când îmi vine rândul? Eu când îți și eu ceva? Sunt 3 lucruri care, sunt sigur mai multe, dar 3 lucruri de bază care chinuiește lumea. Și fiecare dintre noi, dacă suntem sinceri și faceți un test, sunt teste psihologice care le putea să le fac cu fiecare, să vi le dau, să le faceți personal acasă, dar faceți un test simplu și vedeți care dintre aceste lucruri vă mână. Banul este unul dintre lucrurile care conduce pe oameni. Nu-i așa? A avea ne conduce pe unii dintre noi. Nu de fiecare dată ne conduce ca să nu înțelegeți că vă spun doar despre voi. Sincer. Că și eu sunt pasibil. Pe mine nu mă conduce aceasta. O să vă spun sincer. Sunt alte lucruri care am minus. Avea cinste. De asemenea, este un lucru care conduce lumea. Sau-i condus lumea. Și eu, știi cine sunt eu? Acestea sunt lucruri care ne mișcă pe fiecare dintre noi diferit, de adevărat. Și apoi, realizările noastre. A avea mai mult decât au alții. A fi mai mare decât ceilalți. Fiecare dintre noi suntem cumva mânați de aceste lucruri. Și zic, Doamne, ajută-ne să nu ne lăsăm de poftele acestea mânați, pentru că pofta ne distruge. Iar Dumnezeu vine și le spune, frații mei, El ne dorește cu gelozie pentru El. De aceea cuvântul lui Dumnezeu vine și spune, supuneți-vă darului Dumnezeu. Apropiați-vă de Dumnezeu. Reflectați asupra voastră și vedeți cine și ce sunteți, de ce sunteți mânați. Nu vă vorbiți de rău, ci vorbiți-vă de bine și apropiați-vă de El tot mai mult. Pe tot în capitolul 4 ne vedem ce suntem noi de atâtea ori. Ce sunt bisericile noastre de atâtea ori. Și termină capitolul 4 cu ideea aceasta. Dacă cumva ți-ai făcut un plan, nu uita că există cineva care e mai mare decât planul tău. Știi asta? Trăim în Germania. Și în Germania sau germanii nemți sunt un specific al lor este să organizeze. Nu-i așa? Este rău să organizezi. Este foarte bine. Fiți mai... Un pic trebuie să ieșim noi românii din cautismul ăsta nostru. Este foarte bine să organizezi. Și să pui lucrurile cum trebuie să le pui. Însă, problema care este când te încrezi atât în planul tău și spui mâine fac și drec și realizez. Nu uita că este unul care este mai mare decât planul tău. Și acela vine și spune, ai uitat să mă întrebi pe mine. Și vine și îți bagă planul la Hexler și ți-l face la Reiswolf acolo și ți-l face bucățele. Știuți pe el și tu fără plan nu mai știi, nu-i așa? Noi români avem undare, adevărat. Să știm să predicăm și fără notițe. Nu-i așa că românii noi ne lăudăm cu asta. Nu am notițe de fiecare dată cu mine. Dar știu să predic și fără ele. Am încercat să... Având contact cu nemții, am încercat să îi las să predice fără notițe. Și zic, nu pot. Că n-au plan. Ce vreau să scot în relief prin aceasta, când te bazezi pe un lucru care l-ai făcut tu și îl știi tu. Nu uita că este un altul care zice, bine, foarte bine ai făcut planul. Dar mai am încă unul peste. Sau am un altul, sau un cu totul altul. În casa lui Dumnezeu, repet, trebuie să fie ca la el acasă. Atunci, în casa lui Dumnezeu nu ar trebui să mai fie certuri, dezbinări, lupte, zavistiri și tot felul de lucruri acestea. Și ar trebui să fie relația aceasta cu Dumnezeu. Dar trebuie să înțelegi înainte că toate acestea vin datorită că poftei rele care lucrează în mădularele noastre a tuturor. Doamne, ajută-ne să ne pocăim de aceasta. Amin. Capitolul 5 este un capitol care e normal cumva să ne provoace și acest capitol, dar este un capitol totodată care încearcă să concludă totul și să spună există nădejde. După ce ne scutură tare Apostolul Iacov și îmi spune există nădejde.
Nu așa că după ce îi dai o bătaie bună la 1, la cine vrei să-i dai bătaie? Știți voi la cine vrei să-i dați bătaie. După aia spui, mai este nădejde pentru tine. Și el când se vede acolo bătut măr, zice, ce nădejde mai vrei la mine? Nu vezi cum arăt? Ei, nu ne place așa. Nu-i așa? Bătuți măr, n-ai putut să-mi spui, că așa spune, n-ai putut să spui tu înainte că există nădejde? Trebuie să mă bați măr și apoi să-mi spui? Din păcate, realizăm sau reacționăm doar așa, la o bătaie bună, sau la o mustrare bună, la o scuturare bună, ca să poată Dumnezeu să ne spună, mai există nădejde peste tine. Și nădejde care este? Știți care este nădejde din capitolul 5 care vine? Știți care e nădejdea? Și ar vrea să fie nădejdea noastră. Vine Domnul! Bine. Repet, nădejdea noastră este că vine Domnul! Bine. Și toate necazurile acestea cu care începe Apostolul Iacov și suferințele și bolile și certurile și toate lucrurile acestea se termină, frații mei. Credeți aceasta? Nu, deja nu mai credeți. Credeți aceasta? Cum să credem, frate, tu nu știi cât de rău merge? Frații mei, nu este ușor. Soția mea este aici cu mine împreună. Mama este aici în München, în spital și este operată pentru a 2-a oară. La rinic. Diagnosticul este cancer la rinic. Ne-am rugat lui Dumnezeu și s-a rugat sute, mii de oameni. Și Dumnezeu încă n-a vindecat-o. Nu știu dacă o va vindeca. În momentul când ești acolo, pe patul de suferință, nu mai spui, și bine Domnul. Mă auziți bine? Pentru că Apostolul Iacov asta vrea să ne spună. Să ne trezească la realitate și spune oamenilor, trăiți realitatea, nu basmele. Nu ne plac basmele, e așa? Nu e așa? Ispirescul nostru. Dacă ar fi toată ziua o viață a Ispirescului, nu? Tinerețe fără bătrânețe. Viață fără de moarte, aici pe pământ. N-ar fi frumos? Dar pe pământul acesta, în contextul acesta în care trăim, există încă boală, există moarte, există suferință, există tulburare și frecușuri și lupte. Apostolul Iacov vine și ne spune, nu uitați, frații mei, vine Domnul. Amin. Și ca să înțelegi aceasta trebuie să schimbi din nou. Ultima dată ne spune, schimbă-ți sistemul de valori, schimbă-ți gândirea. Tu trebuie să privești viața altfel, cu o altă perspectivă. Nu din perspectiva bogăției, aduna, avea, a fi. Nu așa, ci din perspectiva aceasta a veșniciei. Aș vrea să putem trăi împreună, așa cum ne spune Apostolul Iacov, din perspectiva veșniciei. Doamne, ajută-ne! Să înțelegem cu adevărat că toate trec. Aurul acesta ruginește până la urmă, bogăția noastră trece, slava noastră trece, tot ceea ce am realizat noi trece. Totul trece. Și vine ziua aceea când ești în fața lui Dumnezeu, ești tu cu El. Unul dintre scriitorii plăcuți mie este Tozer. Și spunea la un moment dat Tozer într-un eseu de-a lui. Știți care este tragedia? Că noi ne legăm pe pământul acesta de bani, de oameni, de prieteni, de familie, de unul de altul. Dar vine ziua când nici unul nu mai este față în față cu tine decât tu și Dumnezeu. Atunci întrebarea lui era, ce faci atunci? Ce faci? Nimeni nu e mai lângă tine. Nimic din ce ai agonizit nu te mai poate ajuta. Ești tu și El. Ce faci? Explicația lui sau propunerea lui era, caută-L pe El astăzi. Și sfatul meu pentru noi toți este, haideți să-L căutăm pe Dumnezeu astăzi. De ce? Pentru că vine ziua și aceasta nu se poate opri. Vine Domnul! Și când te întâlnești și când te vei întâlni cu El, atunci întrebarea este, și ce ai făcut cu Iisus Hristos? Doamne, ajută-ne să ne întoarcem spre Tine, Doamne. Amin. Și până când vei veni Tu, Apostolul Iacov vine și ne mai dă câteva sfaturi. Schimbându sistemul de valori, faci un lucru, intri la răbdare și rabzi așa cum o răbda Sfinții.
uitându-te cu nădejde spre Cel care vine. Treci la îndelungă răbdare și l-aștepți pe El. Iar când treci prin suferință, este ceea ce și fratele Florin amintea astăzi. Trece unul printre voi în suferință și ce să facă? Să plângă, frate, plânge, că doar de-aia treci prin suferință, nu? Să se roage. Dacă trece cineva prin suferință, să se roage. Și mai este partea cealaltă care este la noi ca și biserică, în biserică adevărată, în biserica trupului Hristos. Când stăm la oaltă și simțim unii pentru alții, când este acea empatie în care trebuie să simți pentru celălalt. Deci, da, mă rog pentru fratele meu, mă rog pentru sora mea, mă rog pentru nevoi. Și vin bolnavi la prezbiteri, la mai mari biserici și îi ungem cu un de lemn și îi aducem înaintea lui Dumnezeu și Dumnezeu îi vindecă. Nu noi. Pentru că spune cuvântul, tot Iacov, mare putere are rugăciunea făcută cu credință. Ce fel de credință? Aia cea adevărată care este în Dumnezeu. Nu aceea de formă. De un ritual, de o religie. Hocus pocus, fă așa și se întâmplă așa și o fi bine. M-a sunat cineva de curând și mi-a spus dacă pot să-i fac nunta. Este din zona noastră, din Germania. Pentru că la ei în biserică, cei care sunt responsabili acolo nu vor să-i facă nunta în alb. Datorită faptului că soția lui a mai fost căsătorit odată, în lume fiind, sigur. A fost o situație mai dificilă și a spus, frate, nu se poate face nunta în alb. Și zice, am încercat să mă uit în Biblie, un om proaspăt la pocăință. Și am încercat să mă uit în Biblie și n-am găsit nicăieri că e voie în alb sau nu în alb. Ce mă sfătuiți? Ce se predică la noi în biserică, frații mei? Cuvântul Domnului sau obiceiul? Nu-mi tai voie în alb numai dacă... Dacă ce? Și mai cântăm cântarea, noi așteptăm pe Domnul nostru Iisus căci vine sau când vine. Și mă întreb, de ce aștept? Că în casa Domnului, în biserica Domnului, este nuntă cu mireasă în alb, în negru, în roșu, în verde. Dar îmbrăcați-vă în ce vreți, frații mei, la nuntă. Nu există nuntă sfântă și nesfântă. Datorită hainei. Ce este sfântă dacă a fost ținută sfântă căsnicia. Frații mei, mă doare atât de mult că suntem atât de aproape de sfârșit. Știm că vine Domnul, dar noi ne ține de basme, de povești. Nu-i mirare că în final vine și noi, frații mei, până așteptați pe Domnul, închei cu gândul acesta, spune Apostolul Iacov. Există adevăr și există cale rătăcită. Și unii dintre voi se vor rătăci de la calea adevărului. Am un sfat pentru voi. Pentru cei care s-au dus pe calea rătăcită, aduceți-i la adevăr. Știți de ce? Scăpați suflete de la moarte. Îi aduceți o perspectivă a veșniciei acelui om care îl întoarceți la adevăr. Și acoperiți o sumedenie de păcate. Care este datoria noastră, frații mei? Să le spunem oamenilor, să le predicăm o Evanghelie textilă? Sau să le predicăm adevărul lui Dumnezeu? Ce să le predicăm, frații mei? Astăzi este cald. Și toți am venit mai lejer îmbrăcați. Și mai nou în Biserica Pentecostală e voie și cu mânică scurtă. Și popa predică cu mânică scurtă, mai nou. Cu ani în urmă lucrul acesta a fost păcat. Știți aceasta? Și în unele biserici mai este. Port o cravată și are săgeata aceasta. Și unii au explicația că săgeata arată spre iad. Cine poartă cravata merge spre iad. Întreb, frații mei, s-au schimbat lucrurile și astăzi nu mai sunt aceste păcate. Nu vorbesc ieftin și nu vorbesc ușor. Vorbesc cu durere. Ce ne mântuie, frații mei? Și care este adevărul la care trebuie să-l aducem pe oameni? Frate, hai la noi, că la noi avem adevărul. Care? Batic, fustă,
nu cercei podoabe. Astea sunt predicile noastre, nu? Unde este Evanghelia aceasta în care se spune despre credința adevărată? Credința Sfinților, dată odată pentru totdeauna, în care a crezut un Avram, în care nu căuta foloasele lui, ci căuta să se întâlnească cu un Dumnezeu. În care Rahab, fără să fie auzit până atunci de Dumnezeu, a știut că acesta trebuie să fie Dumnezeu adevărat. Și dintr-o prostituată a ajuns să fie o femeie de cinste. Care este Evanghelia care o vestim noi în faza aceasta în care îl așteptăm pe Iisus? La care adevăr îl ducem pe oameni? La care adevăr îi întoarcem pe oameni? Vă mirați că sunt 20.000 de religii în creștinism? Sau de direcții în creștinism? Eu nu mă mir. Suntem undeva la 200 de oameni aici. Dacă fiecare ne-am face religia noastră după Nastor și după freză și după câte, am putea să facem astăzi deja 200 de religii. Dintr-o dată, nu-i așa? Nu uitați că Dumnezeu este unul singur. Și Dumnezeu, mă auziți bine ce spun, că vorbesc cu foarte mare respect față de Dumnezeu în primul rând și față de voi. N-a avut nicio problemă să stea în părtășie cu Adam când era în pielea goală. Mă auziți bine ce spun. Citiți Biblia, nu basmele. Și nu povestiți basme după ce ați citit Biblia. Ce nu scrie în Biblie. Același Dumnezeu nu a avut treabă să stea în relație cu un Avram care avea o bluză, să-i spun, o cămașă lungă. O poală. Ce știu ce avea. N-a avut treabă. N-a avut treabă Dumnezeu să stea cu generații peste generații, cu românii noștri în Opinci și cu Sumanul și cum erau pe vremea aceea. Cum credeți că Dumnezeu are treabă cu cum ești îmbrăcat? Dacă avea treabă, era o singură uniformă, m-au zis bine, de când a venit Dumnezeu până astăzi, o singură uniformă. Dumnezeu ne-a treabă cu uniformele noastre. Noi, m-au zis bine ce spun, toate aceste textile sunt un scut pentru noi, nu pentru Dumnezeu. Dacă Dumnezeu se împiedică în haina mea, înseamnă că nu-i Dumnezeu. Tu și cu mine avem nevoie de haină, pentru că noi nu suntem în stare să ne controlăm pe noi. De aceea trebuie să vă îmbrăcați. Și vă sfătuiesc, îmbrăcați-vă bine. Nu gros, bine. Ca să nu-i spitiți pe frați și pe surori. De aceea, da, asta, da, trebuie vestită. Dar nu vestită mântuire în haine, că nu există. Vine Domnul Iisus. Iar perspectiva noastră trebuie să fie alta decât a celor mai mulți. Pentru că Biserica lui Hristos este doar una singură de pe toată fața pământului. Amin. De aceea te vei întâlni cu africanii care sunt mai mult în piele goală decât îmbrăcați. Sau că eschimoșii care sunt în blănuri îmbrăcați mai mult decât dezbrăcați, pentru că așa e la ei, nu? Pentru că culmea să umble altfel. Și te vei întâlni cu generații și generații de peste ani și ani. De aceea, când vin casa lui Dumnezeu la el, în casa lui Dumnezeu este ca la el acasă. Nu-i ca la tine în bălciul tău. În efaul tău. Numește-l cum vrei, în clubul tău. Trebuie să ne întoarcem spre Dumnezeu. Cu toată inima. Și să înțelegem că toată această viață care este de multe ori pentru creștini adevărați, mă auziți bine, defavorabilă pentru lumea aceasta. În defavoare suntem de multe ori. De ce? Pentru că nu putem trăi ca ei, ca ceilalți. Nu putem să ne compromitem ca ceilalți. Toată această viață se sfârșește. Pentru că Domnul Iisus Hristos vine. Iar noi trebuie să-L așteptăm, având o credință vie în El. Aș vrea să ne apropiem de El cu bucurie. Când am cântat și ne-am rugat de dependența noastră față de Dumnezeu, frații mei, nu uitați că aceasta e cea mai mare binecuvântare care puteți avea. Să depinzi de Dumnezeu. Ne vin să ne ridicăm în picioare și să concludem cu o rugăciune. Uitându-ne la cartea aceasta complexă, care am tratat-o în câteva sesiuni, în câteva seminare, haideți să înțelegem că trebuie să gândim altfel. Să avem o credință vie, o credință reală. Să vestim cuvântul lui Dumnezeu, care este cuvânt adevărat. Și de aceea trebuie să ne dăm seama că trebuie să avem o chemare să facem aceasta.
și să avem o pregătire în aceasta. Să ne dăm seama că realitatea bisericii noastre este de multe ori contrară voiei lui Dumnezeu. Și să rugăm pe Dumnezeu să restabilească situația bisericilor noastre. Iar noi să ne dorim aceasta, să ne apropiem de El, în smerenie de El. Și să nu uităm că valorile acestei lumi nu ne vor duce acasă, ci ne vor împiedica să ajungem acasă. Ci valorile care sunt în Cuvântul lui Dumnezeu, adevărul sfânt al lui Dumnezeu, acela să ne țină împreună, acela să ne unească, să trăim în așteptare și răbdare pentru că El vine. Doamne, ajută-ne să ne schimbăm mintea și inima. Amin. Ne rugăm împreună.